Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Îngrășămintele se pot folosi primăvară și toamnă, însă mulți grădinari le confundă și de aici apar probleme. Astăzi vom vorbi despre acele îngrășăminte pe care le putem folosi toamna și veți vedea că ele sunt foarte bune, sunt naturale, sigure și nu poluează mediul înconjurător. Așadar, începem. În primul rând, ce îngrășăminte nu ar trebui să folosim toamna? Toamna nu se folosesc acele îngrășăminte care conțin azot, pentru că azotul ajută plantele noastre să formeze masă verde și acest lucru se întâmplă primăvară și vară. În această perioadă nu există acele plante care să aibă nevoie de azot. Așadar, dacă folosim îngrășăminte pe bază de azot acum toamna, acest azot pur și simplu se va spăla, se va evapora și va rămâne o foarte mică parte din acest azot până în sezonul următor. Și dumneavoastră pur și simplu veți plăti bani degeaba. În al doilea rând, dacă avem grădini pe lângă casă, nu ar trebui să ne uităm la îngrășăminte minerale, pentru că îngrășămintele minerale au fost create pentru agricultură la scară mare și acolo aceste îngrășăminte sunt folosite de acei oameni care sunt specialiști în domeniu, au studii, au experiență și așa se mai întâmplă ca ei să greșească. Așadar, cel mai bine să nu folosim aceste îngrășăminte, pentru că folosirea acestora în exces poate duce la degradarea solului și despre acest lucru noi am mai vorbit într-un video. Așadar, dacă avem grădină lângă casă, mai bine să nu folosim îngrășăminte minerale. Cel mai bine să folosim îngrășăminte naturale, care sunt sigure, nu poluează și nu pot dăuna solului sau plantelor noastre. Așadar, îngrășământul numărul 1 sunt sideratele. Bineînțeles că aceste siderate sunt îngrășăminte naturale și foarte bune. Cei care nu știu ce sunt siderate. Sideratele sunt acele plante pe care le cultivăm pentru îmbunătățirea calității solului. Și sideratele, atunci când cresc, ele extrag din pământ micro și macroelemente și când le tăiem, aceste micro și macroelemente se întorc în pământ sub forma accesibilă plantelor noastre, acele plante care vor crește în grădină. Mai mult de atât, sideratele afânează solul, îl fac mai permeabil, mai afânat, îl structurează și, ca rezultat, avem numai și numai avantaje. Ce siderate putem semăna toamna? Toamna se pot semăna acele siderate care suportă temperaturi scăzute. Și aici vorbim de ovăz, muștar alb, ridichea oleaginoasă sau facelia. Iată, aceste siderate se pot semăna toamna. Perioada optimă pentru semănarea acestora cu siguranță este septembrie-octombrie, însă dacă la dumneavoastră și în această perioadă, în luna noiembrie, temperaturile nu coboară sub 10 grade și aceste temperaturi se vor menține cu minime, să zicem, noaptea plus 5, plus 6 grade, atunci puteți semăna aceste siderate și în această perioadă. Însă să nu vă așteptați ca acestea să crească foarte mari. O excepție cu siguranță poate face ovăzul. Am experiență cu ovăzul, acesta a crescut toată iarna, nu a înghețat deloc și primăvara am avut ovăz destul de mare. Puteți să îl vedeți în video de anul trecut. Așadar, putem să le semănăm. Mai mult de atât, pe lângă toate aceste avantaje, sideratele noastre pot ajuta solul nostru să se vindece. Dacă ați avut probleme, de exemplu, cu mană sau cu dăunători, aici vorbim de larva cărăbușului de mai sau de viermele sârmă, cu siguranță puteți semăna muștar alb sau ridichea oleaginoasă. De asemenea, ridichea oleaginoasă este foarte bună pentru acele soluri care sunt grele, compactate, argiloase, pentru că ridichea oleaginoasă afânează solul în mod natural. Despre acest lucru am vorbit în acel video în care s-a discutat despre siderate în general. Fiecare siderat ce rol are în grădinile noastre. Așadar, vă las linkul în descriere și veți vedea mai multe detalii despre aceste siderate. Am avut o întrebare. Dacă, de exemplu, anul acesta am plantat ceapă sau usturoi și între rânduri de ceapă sau usturoi am semănat siderate, iar acum sideratele au crescut destul de mult și încep să umbrească culturile noastre principale. Ce avem de făcut? În cazul acesta, tăiem sideratele noastre, le lăsăm între rânduri, acolo unde au fost, doar le tăiem și le lăsăm acolo și acoperim stratul cu un
alt mulci. De exemplu, putem folosi paie, fân sau frunze. Și în cazul acesta, iată că s-a rezolvat problema. Solul rămâne acoperit, rădăcinile sideratelor rămân în pământ și toată lumea are de lucru, pentru că microorganismele vor începe să lucreze la descompunerea resturilor vegetale, concomitent cu creșterea și dezvoltarea culturilor noastre principale. De asemenea, am fost întrebată de grădinari care, de exemplu, în această perioadă abia au reușit să-și curețe grădinile de roșii, ardei, vinete și alte plante și nu mai au timp ca să semene siderate. Ce au de făcut? Și acum am ajuns la îngrășământul numărul 2. În cazul acesta, trebuie să vă mulciți grădinile, pentru că dacă este deja târziu pentru siderate, nu are rost să le semănăm, pur și simplu vă mulciți grădinile. Pentru mulcirea grădinilor, în această perioadă, avem destulă materie organică, puteți folosi fân, paie, flori pe care le-ați smuls în această perioadă, alte plante care au fost și deja s-au uscat, pentru că toamna putem folosi orice materie organică și chiar și crengi mă refer la crengi ale florilor sau a altor plante, care nu vorbim acum de crengi de pomi, ci, de exemplu, dacă vorbim de crăițe, de cosmos sau de alte flori, iată, putem folosi aceste plante pentru mulcirea straturilor noastre. De asemenea, fân, paie, frunze și așa mai departe. Cu siguranță, în această perioadă avem destulă materie organică. Mai mult de atât, avem cel mai bun îngrășământ, cel mai bun material pentru mulcire, care este absolut gratuit. Aici vorbim de frunze, cu siguranță. Frunzele deja cad, putem să facem rost de frunze și ne mulcim toate straturile cu frunze. Frunzele sunt foarte bogate în micro și macroelemente, mai puțin în azot. Așadar, ele vor acoperi perfect straturile noastre, iar dacă dumneavoastră vă faceți griji că în frunze pot fi boli sau dăunători, atunci puteți folosi biopreparate pe bază de tricoderma împotriva bolilor și pentru accelerarea descompunerii resturilor vegetale și împotriva dăunătorilor puteți folosi, de exemplu, un biopreparat pe bază de Bacillus thuringiensis. Și în felul acesta și dumneavoastră vă veți liniști și frunzele dumneavoastră vor sta liniștite. De asemenea, m-a întrebat cineva cum facem ca frunzele noastre să nu fie suflate de vânt, pentru că toamna și iarna, știm foarte bine, se întâmplă ca vântul să sufle tare și atunci zboară toate frunzele din grădină. Ce avem de făcut? După ce ați mulcit straturile dumneavoastră, le udați, ori cu apă simplă, ori cu apă cu biopreparate pe bază de tricoderma, de exemplu, sau pe bază de alte biopreparate care se folosesc pentru accelerarea descompunerii resturilor vegetale. Și atunci veți face două lucruri. Atunci când frunzele noastre se udă, ele se lipesc între ele, se îngreunează și atunci acest lucru nu le permite să zboare. Ele nu mai sunt atât de ușoare și nu vor mai zbura de pe straturile dumneavoastră. Așadar, nu neglijăm orice material organic avem pe lângă casă, în grădinile noastre, la vecini sau oriunde, sau se mai cosesc, se mai taie iarbă de gazon, iată, toate aceste resturi vegetale se pot folosi. De asemenea, dacă am semănat siderate în rânduri, așa cum se vede și la mine, atunci între aceste rânduri putem să punem mulci. Iată, eu am așteptat puțin să crească sideratele ca să se vadă clar unde sunt acestea și să fie un pic mai mari, ca să pot mulci straturile, ca să pot mulci spațiile dintre rânduri. Și în cazul acesta vom avea două avantaje. 1. Avem siderate care vor continua să crească. Mulciul, 2. Va acoperi solul, va proteja de asemenea sideratele de îngheț, adică vorbim acum de rădăcini, și ele vor continua să crească și în primăvară solul va fi afânat, toate procesele vor merge în continuare, descompunerea va fi acolo, microorganismele au de lucru, râmele au de lucru și toată lumea are de câștigat. Așadar, iată, așa putem să procedăm. De asemenea, un alt îngrășământ pe care îl putem folosi în această perioadă este cenușa. Cenușa este bogată în micro și macroelemente, mai puțin în azot, și aceasta se poate folosi, de exemplu, un pahar la 1 metru pătrat. Însă, dacă solul dumneavoastră este alcalin sau dumneavoastră urmează
în anul următor să plantați acele culturi care preferă soluri slab acide, atunci nu v-aș recomanda să folosiți cenușă, pentru că cenușa alcalinizează solul. Același lucru se întâmplă și dacă folosim dolomita. Și dolomita alcalinizează solul, cu toate că este foarte bogată în calciu și în magneziu. Așadar, dacă folosiți aceste două substanțe, aici vorbim de dolomită sau de cenușă, aveți grijă la pH-ul solului dumneavoastră și la acele culturi care vor crește în anul următor. De asemenea, ce se mai poate folosi în această perioadă? În această perioadă se mai poate folosi bălegarul. Și aici, iarăși, există câteva momente despre care trebuie să vorbim. Dacă dumneavoastră folosiți mulci organic, dacă dumneavoastră folosiți siderate, dacă folosiți biopreparate pe bază de microorganisme, atunci vă spun sincer, bălegarul este în plus. Nu aveți nevoie de acesta, mai ales dacă nu îl aveți, adică dacă nu aveți vaci sau dacă nu aveți alte animale și trebuie să faceți rost de acesta, să-l aduceți sau să-l cumpărați, atunci mai bine nu îl aduceți la dumneavoastră în grădină. Iar dacă dumneavoastră aveți mult bălegar și doriți să îl folosiți așa cum făceau părinții și bunicii dumneavoastră, atunci îl puteți folosi. Însă și aici, atenție, bălegarul se folosește în stare descompusă. Nu se recomandă folosirea bălegarului proaspăt. Așadar, folosim bălegar descompus. 2 la mână, bălegarul, și acesta trebuie folosit și administrat cu atenție. Dacă solul dumneavoastră este sărac, atunci la 100 de metri pătrați se recomandă folosirea a 200 de kilograme de bălegar. Dacă solul dumneavoastră este bogat, atunci la 100 de metri pătrați se folosesc 100 de kilograme de bălegar. Iar dacă dumneavoastră aveți straturi permanente sau doriți să le aplicați strict pe rânduri, atunci cu siguranță cantitatea acestuia se reduce până la 25 de kilograme per 100 de metri pătrați. Așadar, dragi prieteni, iată, ați văzut că și bălegarul trebuie folosit cu grijă. Și încă un lucru, bălegarul nu se folosește în fiecare an. Acesta se folosește odată la 3, 4 sau chiar până la 10 ani în unele cazuri, pentru că acesta își face efectul în timp. Și atunci nu este nevoie și mai mult de atât nu se recomandă folosirea acestuia în exces sau prea des. Așadar, avem mare grijă și cu bălegarul. Așadar, dragi prieteni, iată, acestea sunt acele îngrășăminte pe care le putem folosi toamna, putem să le folosim liniștiți dacă știm să le folosim. Și cu siguranță nu uităm că și aleile trebuie mulcite, pentru că știm foarte bine că și aleile participă la formarea recoltelor noastre. Așadar, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă v-a plăcut acest video și considerați că și alții trebuie să îl vadă, lăsați un like la acest video. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați și pe clopoțel și să alegeți toate notificările. Iar eu vă doresc, ca de obicei, sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!